A început săptămâna mare, au început deniile, slujbele acestea de priveghere în care biserica necontenit se roagă. Privegheați și rugați-vă ca să nu intrați în ispită. Tema centrală, troparul cel mai important al deniilor în primele 3 zile este: iată, mirele vine în miezul nopții și fericit este robul pe care îl va afla priveghind, iar nevrednic pe care îl va afla lenevindu-se. Tema aceasta a mirelui, mirele care vine în miezul nopții, Hristos care merge la patimă, este mirele bisericii, icoana aceasta, imaginea aceasta antitetică, oximoronul acesta puternic, Hristos care merge să fie jertfit, este de fapt mirele, relația dintre Dumnezeu și poporul său, dintre Iisus Hristos și biserica sa, care este o relație de iubire, de dragoste, a mirelui, a unui tânăr îndrăgostit de mireasa lui, care vine să-și ofere iubirea lui miresei. Mireasa se pregătește, se purifică, se curăță, de aceea și luminânda slujbelor din zilele acestea zice: cămara ta, Mântuitorule, o văd împodobită și îmbrăcăminte nu am ca să intru în ea. Cămara aceea, ton nimfona suvlepo Christemu checosmimenon. Nimfona este camera nupțială, este sala de nuntă în care suntem cu toții invitați cu condiția purificării lăuntrice, purificării interioare, ca să fim vrednici de acea frumusețe a nunții Fiului de Împărat, care se unește cu umanitatea Lui într-o legătură specială de dragoste. 2 sunt pomenirile în această sfântă și mare zi de luni. Prima dintre ele este pomenirea lui Iosif cel prea frumos din Vechiul Testament. Iosif, care este tipos al lui Hristos, imagine ante litteram al lui Hristos, un paralelism între Iosif și Hristos, Domnul Iosif iubit de tatăl lui, prea iubit de tatăl lui, invidiat însă de frați, vândut ca un rob, azvârlit în închisoare, din care iese, la fel cum Hristos a ieșit din mormânt a 3-a zi, ajunge profet și dregător în țara Egiptului, nu-și aduce aminte de rău și de jignirile și de ofensele pe care le-a suferit, pentru că împarte grâu, împarte grâne în timpul foametei, cui? Chiar fraților care l-au vândut, chiar fraților care l-au trădat, la fel cum Iisus Hristos împarte jertfa euharistică, pâinea euharistică tuturor celor care o cer. Iosif cel prea frumos, care se păstrează curat pentru misiunea lui, fuge de ispita egiptencei, la fel cum Hristos întru toate a devenit asemenea nouă în afară de păcat. Cea de-a doua pomenire în această sfântă și mare zi de luni, pomenirea smochinului cel neroditor pe care Hristos Domnul l-a blestemat și care s-a uscat instantaneu. Hristos, intrând în Ierusalim, vrea să culeagă roade din smochin, însă nu găsește roade, găsește numai frunze, găsește numai un aspect exterior, o vitrină exterioară foarte frumoasă, dar care nu este rodnică, care nu aduce rod. Smochinul rodește continuu, poți să găsești pe smochin în același timp muguri și roade și frunze. Smochinul acesta are numai frunze. Evanghelistul notează: nu era încă vremea rodului, și aceasta este o urgență pentru noi, pentru fiecare, de a aduce rod la timp și la netimp, oportune et importune. Atunci când e vremea și atunci când nu este vremea, suntem chemați să aducem rod în perioada aceasta foarte dificilă a carantinei. Putem să aducem rod de răbdare, rod de înțelepciune, rod de rugăciune, rod de meditație, de apropiere pe toate căile de frații noștri și mai cu seamă de apropiere cu Dumnezeu, în trăirea aceasta lăuntrică, poate mai puternică decât oricând a Sfintei și Marii Săptămâni.